Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Îmi vine să râd că eu de mult timp vreau să-mi fac cornulețe și n-am mai ajuns la rând. Și astăzi am zis că nu fac nimica decât altceva dulce, decât cornulețe. Mie îmi plac foarte mult cornulețele simple. Deci pentru aluat avem nevoie de 250 de grame de unt, 250 de grame de smântână dulce, smântână de mâncare, smântână acră, nu smântână de gătit și nu smântână dulce, un ou, pun 2 zahăr vanilat, puțină sare și bicarbonat, cam o jumătate de linguriță, cam așa, o să vă arăt eu, și făină între 500 și 600 de grame. Vedem acum, haideți să... Așa, făina am pus aici 500. Haideți să-mi rad aici. Deci toate trebuie să fie la temperatura camerei. Haideți să rad untul. Hai să-l iau de pe cântar. Deci trebuie să fie rece din frigider, să nu fie moi, că cu cât e untul mai moale, atunci cere mai multă făină. Nu știu dacă am spus la temperatura camerei, dacă am spus am greșit, deci trebuie să fie rece. Și smântâna și untul și... Eu îl dau așa prin făină, că atunci merge mai bine. Acum nu reci din congelator, dar reci să fie. Nu știu ce mi-am luat eu viningul ăsta, că doar am 1100, dar ăsta au fost deasupra. Acum smântână eu acolo am cutie mare, dar o să-mi pun în... Acum vedem, eu am pus 500 de făină și vedem dacă ne mai cere, dar nu exagerăm cu făina, că cu cât puneți mai puțină făină, vă ies cornulețele mai bune. Dacă vreți să faceți cu untură, atunci puneți 175 de grame de untură în loc de unt. Și dacă vreți să nu puneți bicarbonat, puneți praf de copt. Eu pun bicarbonat, că nu... Și o să văd, vreau cu rahat să le umplu. Eu aia îmi trebuie cu rahat. Așa, să facem tara, ca să pot să-mi pun smântâna. Dacă aveți de casă, smântâna e mai bună. Bine, 255 acum. Așa, deci asta luăm deoparte, cântarul nu mai ne trebuie. Punem bicarbonatul. Deci am pus făină 500, 250 de unt. Cam atâta bicarbonat. Atât. O să pun aici puțin oțet de mere ca să îmi sting bicarbonatul. Sau puteți să puneți zeamă de lămâie. Așa. Asta nu mai avem nevoie. 2 zahăr vanilat. Pentru aromă. Și un ou întreg. Și puțină sare. Deci cât luați așa. Atât. Și acum începem și îl încorporăm în făină. Acum
Acum dacă nu mai trebuie făină, punem. Mie mi le plac astea, pentru că și țin mult, foarte mult timp. Cu cât stau, sunt mai fragede. Când am poftă de dulce, mă duc și am luat un cornuleț și am mâncat și puteți să le faceți și la robot, ca să nu vă murdăriți mâinile. Acum să adunăm aluatul. Eu cred că nu ne mai trebuie făină. Atât ne trebuie să adunăm puțin aluatul. Atât trebuie să frământăm. Hai că îl pun pe masă. O să-l pun pe masă că mai bine lucrez cu el. Deci pot să-l frământ cu amândouă mâinile. Ca să pot să-l adun. E un aluat super fain. Acum depinde și de ou. Cât e de mare. Smântâna dacă e mai apătoasă. Am văzut că a fost groasă. Ce spuneți? Aveți frig? Noi am avut -8 azi dimineață. Așa parcă era, cred că a fost ceață, nu știu. Dar oricum au fost albe și poarta era albă. Știți că nouă nu mai ne trebuie făină. Deci mie mi-ajunge 500 de grame de făină. Nu mai îmi trebuie pentru că nu vreau să mai pun mai mult. Atunci nu mai vă ies așa faine. Și nici nu-l mai frământăm. Să mai pun foarte puțin pe masa de lucru așa. Pentru că vreau să-l împart. Să-l fac biluțe. Îl pun pe o farfurie. Așa. Acum nu contează cât de mari. Am 6 fac eu. O să lucrăm mai greu cu el că e rece, dar o să iasă faine. Așa. Asta cred că e mai micuț. Eu le simt la mână. Dar nu contează că astea nu sunt pe... Asta e mai mic. Acum eu le pun pe farfurie.
puțină, foarte puțină făină. Deci vă ies destul de în cantitatea asta de aluat. Vă ies suficiente. Hai să punem așa din asta, dacă merge. Așa. Așa, și dăm la frigider. Lăsați o oră, 2 ore, când aveți timp să vă ocupați de el. Haideți, dragile mele, să începem să întindem aluatul. Îl întindem așa într-o foaie subțire. Foaie rotundă. Acum, dacă vreți să fie perfectă rotundă, puteți să decupați cu o farfurie. M-am zis, liniștite, puteți să le faceți și cu untură, dar nu puneți mai mult de 170, că după aia vă iasă prea grase. 170 de grame. La cantitatea asta a mea. Acum, dacă faceți mai mult, atunci dublați. Eu n-am interes să-mi iasă ele rotunde, să fie foaia. Deci nu le tăiem mari. Haideți să vă arăt. Uitați, așa micuțe le facem. Și le coacem la 180 de grade. Deci ele să nu fie negre deasupra, să rămână așa blonde, dar să fie coapte. O să vă arăt eu cum arată și atunci poate vă dați seama. Acum nici mici, dar nici mari nu le face. Asta umplu eu cu rahat. Deci scoateți numai câte o bilă din frigider, maxim 2. Ca să fie aluatul rece. Sunt migăloase așa, dar că, na, trebuie mult stai lângă ele, să le împachetezi, dar sunt foarte bune. Mie îmi plac foarte mult. Și chestia e că stau foarte mult timp. Hai că asta e cam mic. O să pun și din asta de dulceață de vișine. Deci de-aia ați văzut că în aluat nu se pune zahăr, se pune zahăr vanilat, dar numai dacă doriți. Dacă nu, nu puneți, puneți altă aromă. Dacă vreți să le faceți fără zahăr de tot. Așa. Acum întindem cealaltă. Eu mi-am adus 2. Foarte puțină făină punem.
și subțire se întinde. Gustul copilărie, bineînțeles că mama mea făcea cu, cum îi spune, cu untură. Vedeți că eu îl întind cât pot de subțire. Deci cât îmi permite, nu... Tăiați așa în cruce și după aia cât doriți de mari să le faceți. Eu vedeți că deja m-am și plictisit. Așa. Haideți să punem dulceață din asta. Punem câte o vișină. Și asta e dulce. Deci de aia, dacă vreți să faceți așa ca mine, dacă nu, puneți magiun. Și eu am magiun din ăla, fără zahăr. Dar m-am gândit că poate nu-i destul de dulce și bine că vine zahărul pus deasupra pe ele. Acum poate astea cu gemul o să mai îmi iasă, că îi dulceață, știți? Și poate să mai îmi iasă afară. Eu încerc ca să le fac cât de cât. Da, asta e. Puteți să puneți și nucă. Eu n-am mai avut chef să macin nucă. Puteți să puneți ca să nu... Eu încerc să-l mai închid, dar sunt 100.000 că o să iasă. Da, asta e. Nu ies așa de faine ca astea cu rahat, deci modelul, pentru că nu putem să-l modelăm așa faine. Vedeți că eu tot fac așa ca să închid. Așa. Haideți, dragile mele, că eu le fac și după aia vă arăt. Haideți să vă arăt. Prima tavă am terminat-o. Am început și a doua. Pe jumătate. Mai am una de făcut. Și eu acum pe astea le bag la cuptor. V-am zis care-s cu gem. Dacă nu-i din ăla tare, 100.000 iasă. Dar nu contează. Tot rămâne ceva înăuntru. Dacă nu, amestecați cu nucă dacă îl doriți. Am zis că eu n-am mai avut chef de să macin nucă. Dar aveam migdale, puteam să bag, da? Că dacă nu-i nucă, e bun și cu migdale, nu zic, dar nuca e nucă, atât. Deci eu am avut câte 6 foi am avut.
Hai că le tai mai micuțe, că astea cu rahat merge tăiate mai micuțe. Deci 6 foi ori 12 bucățele din astea. Deci dacă care faceți de vânzare, ca să știți cât vă iasă. ...70-80 de bucăți vă iasă. Vreți mai multe? Dublați cantitățile. Dar astea spornice. Asta și arată bine așa pe platouri. Ok, haideți că eu le coc. Și după aia vă arăt rezultatul final. Haideți să vă arăt, uitați, așa arată. Deci sunt coapte de desubt, uitați ce faine îs. Și sus sunt mai albe. V-am zis că iasă dulceața, dar n-are nimica. Acum eu le las foarte puțin să steie, după aia le dau prin zahăr, pudră. Și o să vă le arăt. Na, haideți, dragile mele, să le dăm acum prin zahăr, pudră. Acum eu nu le-am dat fierbinți ca să ne ardă la degete. E suficient zahăr cât se ia așa pe ele. O să vă rup una, să vedeți cât e de, când sunt de fragede. Dar sunt așa de fragede și moi. Bineînțeles că am și mâncat una cu dulceață, era să mă și ard pe limbă. Eu fac cu zahăr pudră din asta de cumpărat, că îmi place mai mult, că nu e așa, chiar așa dulce. E? Dacă macina acasă mi se pare atât de dulce. O să fac eu, să pun cu dulceață într-un colț, alea nu sunt multe. De dulceață. Și asta mică. Asta e cu rahat. Asta e a doua tavă, mi s-o coc mai repede. În 15 minute a fost gata. Aia l-am tostat pentru că eu am greșit că n-am dat cuptorul. L-am lăsat, nu știu cum am dat, la 150. Probabil am zis că poate să fiu gata cu ele. Pot să le bag numai la 150 și atunci durează mai mult. De fapt, stai că cred că am jumate. Cam așa. Am uitat că am făcut mai multe cu... În tava asta mai multe cu dulceață. Asta e de la prima tavă. Uite. Vedeți că de aia vreau eu să iau astea cu dulceață mai repede. Uitați ce fragede sunt. Că răcește dulceața, atunci o iau mai greu. Și ele fiind fragede, se rup. Da, e ok. Haideți că eu le pudrez, să nu vă țin aici, să vă
le chisesc și după aia vă arăt. Și uitați, dragile mele, asta e rezultatul final la cornulețele mele cu rahat și cu dulceață de vișine. A ieșit o bunătate. Deci nu am cum să vă spun, uitați, vedeți ce sfărămicioase și ce faine sunt. O bunătate. Trebuie să încercați rețeta, că sunt delicioase. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!